Hei și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Subway Surf și scuzați-mă dacă o să fac așa, deoarece sunt răcită puțin și mi-e fundat nasul, cred că se observe și pe vocea mea. Dar înainte de a începe să jucăm Subway Surf, aș vrea să vă spun ceva ce trebuie să aveți grijă. Știți bine că sunt mulți oameni care creează jocuri stupide, bune, rele, diferite jocuri. Dar este unul singur și foarte periculos, care se numește Balena Albastră. Acel joc, timp de 50 de zile, trebuie să faci niște chestii adică trebuie să faci niște provocări, cum ar veni, ca să te uiți la filme horror, să asculți muzici horror și să te trezești la ori neobișnuite ziua sau noaptea. Să te joci pe calculator. Și, scuzați-mă, dacă se aude efectele chestiile astea, scuzați. Și dacă le faceți pe astea timp de 50 de zile, ultima și în fiecare zi, tot așa, în timp ce faceți sarcinile astea, trebuie să vă tăiați câte o linie timp de 50 de zile și să vă iasă o balenă pe mână cu cuțitul, cu carioca, și după aceea să conturați cu cuțitul. Iar după ultima sarcină este să te sinucizi. Ei bine, nici eu nu sunt împăcată cu chestia aceasta și vreau să vă zic să fiți foarte atenți la ce jucați și când jucați. Oricine ar fi și oricine ar face, să aveți grijă și niciodată să nu jucați jocul acesta. Și dacă nu acceptați să vă sinucideți, atunci vă va amenința că o să vă ucidă familia. Deci eu vă spun să nu jucați jocul acesta niciodată, fiindcă nu se știe cine poate să se ascundă după. Acesta este un sfat și cei care se uită la videoclipul acesta, dați un share, like, subscribe și abonați-vă dacă n-ați făcut-o deja. Și haideți să începem. Bine, am început jocul de mai mult și da, am un scor mai mare că sunt conectată și pe Facebook, dar da. Și vă rog frumos, asta vreau pentru binele nostru și al vostru, și al meu și al vostru, să nu jucați jocul acesta, fiindcă când am auzit chestia asta și mie mi s-a făcut pielea de găină. Scuzați. Trebuie să-l dau de fiecare dată încet, că dacă nu, se aud defecte de video. Da, de ce? Sincer să fiu, n-am atât de mult bani, dar tot ce vreau să vă zic este să jucați jocul, dar să evitați acest joc stupid și banal, care nu are nicio valoare.
dați un share, like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o și ne vedem